să mă opresc la insomnii recurente, cea de-a doua parte a volumului autoarei. Am luat recurența. Recurența care, hai să mai vorbim și didactic, voi o să mă înțelegeți, tu și doamna Pal, am făcut acest voi nu ireverențios față de doamna pe care o admir, ci din punct de vedere colegial. E fixarea motivului în fond, a temei, a ideii poetice, a euului creatorului. E cuvântul cheie, repetarea, uite că s-a spus de Bacovia, s-a spus de Arghezi, nu, repetarea obsesivă uneori a unui termen dulce la un cuvânt cheie, cuvânt care, uite, și spunea și doamna profesoară Pal de doi termeni care se regăsesc și care o definesc. De fapt și tu ai amintit lucrul acesta pe autoarea noastră Florentina Niță. Pe urmă m-am gândit la poezia cu formă fixă, că tu mi-ai spus aseară când mi-ai dat prima dată telefon, Sandule, o să vezi o abordare inedită pe lângă poezia modernă, specifică. Uite, are și, întâlnim și rondeluri în creația autoarei. Am fost chiar mirat și curios să văd abordarea. Ei, într-adevăr, respectă rondelul în cele două rondeluri care le-am găsit în partea mea a doua, pledoarie și rondelul primei ninsori, și în același moment am făcut un arc, o punte de legătură pe care a remarcat-o și doamna Pala, ai remarcat-o și tu. Iar puntea aceasta de legătură se numește Florentina Niță, între rondelurile macedonschiene și arta poetică ca definire a lui. În primul rând m-am gândit la Arghezi, nu mai mergem spre rugăciune, nu mai mergem la lui Goga, nu mai mergem spre atâtea poezii în zadar, în colbul școlii, ca să nu repet ce a mai spus doamna profesor, în epigonii și deci artele poetice eminesciene. Ceea ce arată că există în rândul nostru, și aici parafrazăm și cronicarul, că nu și la noi nasc poeți, așa, și culmea e că, adică nu culmea, e spunem, o realitate și o realitate benefică pentru spiritul nostru, spiritualitatea noastră și pentru urbea noastră, că se întoarce și se gândește Florentina Niță să-și lanseze aceste bijuterii, aceste diamante șlefuite, iar îmi permit să aduc în discuție o remarcă a doamnei profesoare Pal, în mijlocul nostru. Apoi vorbeam de ierbar, poezii dintr-un ierbar. A făcut și doamna Pal și tu, colega mea și prietena mea de o viață, au făcut observații pertinente și foarte sensibile. Eu mi-am permis în timpul foarte scurt să-mi pun un fel de întrebări retorice aici, cu trimitere spre titluri de poezii. Este ierbarul sufletului? Este ierbarul aducerii aminte, a gândului străbătut de ideea efemerității pentru poetul plecat? Și aici aș vrea în câteva minute, în câteva secunde poate, să mă opresc asupra poeziei poetului plecat, așa se intitulează, având ca motto In memoriam Puiu Costea. Și acum toți, cred că telespectatorii noștri, cei de față, își aduc aminte de Puiu și țin minte că nu de mult, Flora, am fost alături de tine și de Puiu, invitat tot la o emisiune de-a ta, când Puiu era lângă noi. Mai era lângă noi. Și uitați-vă cum introduce
cum începe poezia florentina. Și aici o să parafrazez, o să revin apoi asupra ideii de timp în poezia sa. Am ajuns prea târziu. În zadar te mai cheamă amintirea trecutului scurs în abis, să-mi aștern mici poeme tatuate în palmă, să mă înalț pe altarul femeii din vis. Și o să închei cu ultima strofă, pentru că o să las plăcerea și, știu eu, poate curiozitatea celor care vor avea și presupun că vor fi printre noi oameni de suflet, de iubitori de artă și de frumos, să vadă și celelalte două strofe intermediare. Citesc ultima. Ce rămâne din acea nebunie de fire? Iarăși, această întrebare retorică regăsită în unele poezii ale Florentinei Niță. Doar trudirea de gând într-un verb prefăcut sub povara secundei cuvioasă rostire, acea a fost când era prea puțin cunoscut. Și mă întreb de asemenea, legat de această aducere aminte de ideea efemerității pentru poetul plecat sau pentru Liliana pierdută pentru totdeauna. De asemenea, atât de devreme, așa de departe, a plecat Liliana pentru Florentina. Lilianei pierdute pentru totdeauna în Canada, atingându-mi întreagă zbaterea solitară, îmi urai. Singurătate plăcută, râzând, îți întorc azi cuvintele înspre bolta stelară. De mă auzi? Nu-mi răspunde. Odihnește somn blând. Sau, ce mai este ierbarul Florentinei? Este poate timpul încremenit în eternitate. Spus altfel, fiecare minut înseamnă o lume. Neîncăpătoare clipa destinului ardent, tărâmuri nemișcate veghind în rugăciune, cadranul fără ore îl macină latent. Sau dimpotrivă, într-o curgere când lentă, observată și de antevorbitorii mei, când năvalnică, în poezii ca de vorbă cu trecutul, spirale în timp sau moarte lentă. Am să-mi permit din ultima moarte lentă câteva versuri. Cred că am uitat să mai trăim când gerul bântuie în secundă. E inutil să ne grăbim, încet podeaua se scufundă. De asemenea, vorbim de recurență. În opinia mea, în scurtul timp pe care l-am avut la dispoziție pentru a-i citi aceste versuri din a doua parte a volumului, am văzut recurența în viziunea autarei drept eterna repetabilitate. Și aceasta am regăsit-o, spun eu, și cred că am dreptate din punctul meu de vedere, în rând pe rând. Și totul reînvie când pare să dispară. Și freamătă în adâncuri izvoarele de lut. Și totul se termină și iarăși început. Sunt numai 3 versuri luate din această poezie mult mai amplă, dar care exprimă ceea ce am văzut eu în viziunea autoarei ca o eternă repetabilitate. De asemenea, fulgerări de gând vibrează când în profunzimea eului poetic, în erotică, sau e ca și cum, rând pe rând, jertfă inutilă, când într-o retorică subtilă, regăsită în
poezia de parcă ne-a mai spus. Suntem sau ni se pare și vrem să inventăm cum e să ai un nume și o soartă în el de dus? Sau atunci când din această retorică subtilă autoarea în final exclamă: suntem prea singuri totuși în șirul celor mulți să ne găsim întrânsul de atâtea ori pierduți. Sau în stare de absență, asemenea, te chem, te caut în neliniștea rămasă. Vibrează aerul în jur când te gândesc, cuvintele în mine se opresc. Nu știu cum le cuprind și cât mă apasă. Ca să înțeleg că t-am rămas deoparte, măsor distanța dintre noi în gând, mă încurc printre liane căutând un capăt înapoi să mi te poarte. Ești tot departe gândul meu incert, umbră prelungă dincolo de mine? Întrebarea retorică, o stare de nerost, de fără sine. Te murmur până uit și mă repet răspunsul acelei întrebări retorice. Dar aș vrea să revin asupra faptului că în poezia Florentinei Niță abstracțiunea devine concret și invers. Concretul devine abstract. Vibrează aerul în jur când te gândesc. E o profunzime a sentimentului transmisă dincolo de ceea ce putem gândi la un moment dat. E o profunzime a celui care îl simte, respectiv a autoarei noastre, a rămașcancii noastre.